astăzi din Boston, deci am ceva de aici să vă arăt. Și am primit într-o seară un caracter, uitați-l. Da. Deci stai să văd. N-A-N-I. L-am câștigat pe Nani, am săpat în gura mare. Da. Hai să văd dacă îmi scad aici ceva. Cade unul. Primul, bă! Bă, și-aș m-a căzut pe cineva și pe primul. Primul. Știam eu când cade la ăsta unul. Da, deci jucăm de 40 de secunde deja. Hai că nu pot ca să bag camera în telefon. Și hai să văd. Deci m-a căzut pe primul. Okay. Aoleo, m-a omorât. Uitați-l. Minus 2. Watch out, here I come. Hai să luăm pe Head Primo. Trebuie să văd câte caractere am. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Am deja 11 caractere cu ele. Deci. Bă, și știați care e codul aici? Madalini codul. Madalin. Da, cred că nu o să mai am secunde, că deja dai ora acolo. Lăsați așa că nu știu cum se închide filmarea aceea și da, nu știu cum. Deci, începe pe aici. Bă, uitați și voi până unde am ajuns. Până la 20. Să primesc ăsta de aur. Mai am puțin. Deci mai am ăla și pe aia cu un cufăr normal. Știi? E, să... B-I-C-B-O-S. Deci am un big box. Și pe aia M-E-G-A box. Păi o să am un mega box. Deci chiar așa ca să ajung până la el. Dar nu mai am așa mult. Până la asta. Atât. Până aici. Da, și bă, știi cât aveam aici? Bănuți 6, 6, 6. Nu-mi vine să cred. Filmăm deja de 3 ore. Deci, începem la treabă. Dacă vreți contul meu, chiar nu vreau să vă-l dau. Deci, eu apăs aici direct, poate abonații mei, nu știu. Acum nu mă lasă că... Da. Și cine joacă ăsta, îi propun ca să joace. Cine e abonatul meu? Dacă are Bostar. Ok. Deci, stai să văd. Acum îmi iau niște prieteni din Bostar. Nu știu dacă sunt prieteni de-a mei. Deci, lângă mine. Mai vine unul. Ok, a spus că să fac eu cu el. Wow, așa așa. Bă, asta ia și eu un caracter de ăla. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 12, cred. Stai, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Și ăla are 11 ca mine. I do not come in peace.
Deci, fotbal? Bă, eu vreau basket. Nu înțeleg. Deci, fotbal jucăm. Stai, mă! Bă, sper că să nu dea ăștia. Deja a murit. Dacă vreți puteți să vă abonați, că pe mine nu mă interesează. Și trebuie să dați like. Păi spuneți mie în comentarii cum vă cheamă pe YouTube. Și păi vă dau un like și vouă. Continue.